Salutare și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Acesta este un nou videoclip cu mine în care mă aflu în oraș. Eu acum sunt în parc. Deci, afară este o zi frumoasă. Eu am o coloniță din păpădii. S-a cam ofilit păpădiile. S-a cam ofilit. Coronița mi-a făcut-o doamna profesoară pentru că se pricepe foarte bine de a făcut coronițe din păpădii. Eu nu mă pricep deloc. Deci o să fie, nu o să fie așa un vlog lung, dar o să fie un vlog drăguț. Ce păcat că s-a ofilit florile. Da, aia e. Bun, guys, deci este ever foarte fain. Eu acum sunt pe iarbă, pe merg pe sus. În parcul mare din Bisica e cel mai frumos loc. Deci sunt niște copaci așa de frumoși. Deci mi-a stat fain o poză. Deci vreau să vă arăt. Mi-a căzut corona. Oh, tifitul meu. Deci cam așa arată coronița. E destul de mare. Cam așa arată. E plină cu păpădii. Am dat-o jos pentru că nu mai stă, vrea să cadă, nu știu, s-a și ofilit, o voi pune bine. Deci îmi stă așa, eu acum o să mă peresc puțin. Gata, guys, mi-am periat părul. Acum îmi stă mult mai frumos și ok. Pentru că mi-am pus coronița și mi s-a pus niște păpădii, scame de la păpădii în păr. Deci uitați ce frumos este afară, deci e foarte frumos. Și sunt niște copaci foarte frumoși. Deci uitați, guys, ce frumos este. Deci e fain. Eu am niște pantaloni negri cu sclipici care sunt frumoși. Mi-am făcut o outfit negru și cu alb și un pic de sclipici la pantaloni. Aici este parte pentru bicicletă și unde sunt eu pentru oameni. Locul acesta unde sunt eu este parcul mare din Bistrița și sunt tot felul de hinte, tobogane și mai multe. Deci aici sunt niște aparate și mă dau. Deci uitați, aici sunt mini parc. Eu acum mă duc să văd cât face un popcorn sau ce mai are pe acolo. Deci merg să văd cât face un popcorn. Mă duc să văd cât face un popcorn și mă duc să iau banii și să cumpăr. Guys, popcornul este 9 lei. Bro, ce scump! Înainte era 5 lei maxim. Deci uitați o pompă de asta de apă. Nu știu dacă ați văzut. Am dat banii și mă duc să cumpăr. Cum am mers să-mi iau popcorn. O să opresc puțin filmarea. Poftiți? Mulțumesc! La revedere! Guys, mi-am luat popcornul. E destul de mare. E crocant. Deci e chiar foarte cald afară. Și popcornul e foarte bun. Sunt destul de mulți copii. Deci e chiar foarte bun. Și sper că nu v-am făcut poftă de popcorn. O să mă dau și eu imediat pe o hintă sau un topogan ceva mai mare. Voi ce ziceți? Se merită 9 lei pe un popcorn de ăsta? Acum merg la niște aparate de sport. În parcul ăsta găsești și aparate de sport și tot ce vrei. Eu acum tocmai am ajuns. Eu acum mă dau pe o bicicletă de sport. Dar eu mai mult îmi place să stau pe ea decât să mă dau. Era să cadă niște popcorn. Am mai rămas destul de puțin. Deci bicicleta asta e veche, e aproape de foarte mult timp aici. Voi ce spuneți? Că sportul e sănătos sau nu? Scrieți în comentarii. O să fac foarte multe videoclipuri. Cred că am băgat la popcorn. E foarte bun. Nu e așa sărat, dar e foarte bun. Acum o să mă duc pe alt aparat. Am pus telefonul aici pentru că eu acum mă dau pe un aparat ăsta de sport. Și o să fie mai greu să-l țin. Trebuie să trag de bara asta, sper să nu cad. Și să mănânc și popcornul. Popcorn. Cine vrea un popcorn? Și vreau să fac un selfie, dar sunt pe filmare. Dar tot pot să fac selfie. Am găsit eu ceva pe gustul meu. Deci
am găsit un din ăsta care mai mult pot să stau pe el. Oricum mă dor picioarele. Eu mai mult am venit pentru popcorn și să mă distrez. E foarte bun. Puteam să-mi iau și de la magazin, dar e foarte bun din parc. Deci e foarte bun. Deci, efectiv, nu știu ce am. Sunt foarte fericită de când postez vloguri pe YouTube. Sunt foarte fericită. Păcat de aparatul ăsta că nu ajung la... Vedeți, are aici niște bări și nu ajung. De-abia ajung până acolo. Dar măcar îmi ajunge doar piciorul acolo. Măcar îmi ajunge piciorul. Merg să mă dau puțin pe hintă. Ce mică e hinta asta pentru mine. Eu am 1,51 m aproape. Am 1,50 m, dar aproape 51. Și de-abia încap pe hinta asta. La ce mică e picioarele, mi-a târnă pe jos. Chiar e distractiv să te dai pe hintă în timp ce mănânci. Dar să nu te dai foarte tare că se poate să te neci. Cum vă place să vă dați pe hintă încet, cum mă dau eu acum? Sau să vă dați tare? Mie îmi place și încet și tare, dar acum prefer încet pentru că mănânc. Încă am rămas cu foarte mult popcorn și încă tot mănânc. Dacă vă întrebați dacă eu sunt singură sau nu în parc, eu sunt cu mama, pentru că nu am venit singură, că sunt foarte mulți oameni. M-aș da și eu puțin pe un topogan, dar mi-e cam rușine. Poate se uită ciudat lumea la mine, că sunt prea mare să mă dau pe topogan. Nu să pun popcornul pe bancă. Am lăsat popcornul la mami și am găsit aici un topogan. O să mă urc pe chestiile astea gen. Mamă, ce greu mă urc. Stai să pun telefonul undeva. Auci! Dar nu cred că ajung. Doamne, am găsanul meu! M-am blocat. Așa. Credeam că nu o să ajung. Ce păcat că am găsanul. Acum urmează să mă dau. O să mă urc pe scări. Mi s-a pus un popcorn pe dinte. Uitați, guys, ce am văzut aici. Este jocuri de astea. Și ce este? O roată. Deci chiar a fost frumoasă coronița și sper că v-a plăcut și vlogul de astăzi. Stați, nu vă speriați că nu s-a terminat. Încă mai filmez. What? Deci când văd atâta bucurie pe copiii ăștia că gen se dau și ceva, mi-am luat înapoi popcornul, că nu mă pot opri, foarte bun. Și dacă stau să mă întreb tot ce ați înțeles din vlogul ăsta a fost că ce bun e popcornul ăsta, ce bun e popcornul, deci tot popcornul. Chiar e bun. Nu vă imaginați că un simplu popcorn e așa de bun. Cele de la magazine nu sunt așa de bune, dar asta e foarte bun. E 100 oară de când mănânc popcorn de aici. E foarte bun. Și așa de fain afară de nu-ți mai vine să pleci nici acasă. Eu așa, după mine nu prea mănânc popcorn, dar când e vorba de ăsta îl mănânc. Ar trebui să plec acasă. Deci trebuie să plec spre casă. Este ora 5:25 după masa. Deci, da, e un pic cam târziu, dar nu e noapte, e ziua. Deci nu știu când o să postez videoclipul. Cred că când ajung acasă îl voi posta. Sunt de aproape o oră și ceva în parc și nu mă mai opresc, atâta mănânc. Foarte bun. Acum am plec spre casă, guys.